Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit la previziunile voastre pentru energia lunii iulie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, luna și ascendentul în Capricorn. Să vedem așadar cu ce noutăți vine această lună pentru voi. Pe 3 iulie avem parte de luna plină din Capricorn, din casa voastră întâi. În opoziție, în casa 7 în Rac, se regăsește soarele, care va lumina această lunație pentru a vă ajuta pe voi să vă redefiniți eu-ul. Casa întâi vorbește despre personalitatea noastră, despre modul în care arătăm și modalitatea în care ne percep ceilalți, despre sufletul nostru, despre cum suntem noi în planul fizic. Capricornul este un arhetip care impune respect și se orientează foarte mult către precizie și detaliu. Iar după cum bine știm, o lună plină vine cu finalitate și cu nevoia de a trage concluziile acțiunilor noastre din ultimele 6 luni. De asemenea, mai vine și cu nevoia de a corecta, dacă putem, deciziile din ultimele 6 luni. În consecință, ultimele 6 luni aici pentru voi au fost de mare importanță și pentru toată lumea în general la luna plină și puteți acum revizui chestiunile legate de corpul vostru, dacă vă place cum arătați, de sănătatea voastră, dacă vă simțiți bine, dacă ați fost respectați, cum vă văd ceilalți, care este poziția voastră în raport cu ei, vă simțiți bine alături de oamenii de care sunteți înconjurați. Toate aceste concluzii vă pot ajuta pe voi acum să corectați lucrurile care nu funcționează sau care nu vă sunt pe plac. Mai departe, pe 10 iulie, Marte, planeta acțiunii, intră în semnul organizat al Fecioarei în casa voastră nouă. Casa nouă reprezintă legea, reprezintă străinătatea, celelalte culturi sau alte culturi față de ale noastre, reprezintă călătoriile pe distanțe lungi, credința noastră, spiritualitatea, filosofia vieții. Fecioara este arhetipul serviciului, echilibrului dintre casă și serviciu, semnul sănătății. În acest context, Marte va aduce minte limpede pentru a putea vedea cu claritate imaginea de ansamblu, pentru a nu mai avea parte de confuzie. Vă lămuriți în anumite privințe unde până acum erați confuzi. Vedeți imaginea de ansamblu și trageți concluziile corecte. Puteți începe proiecte noi, colaborări noi cu oameni din străinătate, vă puteți extinde în zona de serviciu, vă puteți reloca într-o altă țară dacă doriți aceste lucruri. Marte este planeta curajului și a inițiativei. Dacă așteptați actele de relocare, viza, rezidența, este nevoie ca dosarul vostru să fie foarte bine organizat pentru a avea succes. Mai apoi, pe 17 iulie, avem parte de luna nouă din Rac, de data aceasta din casa a 7, fix în opoziție cu cea unde am avut luna plină. De îndată ce ajungeți la concluzia dacă sunteți respectați sau nu, sau cum vă văd ceilalți pe 3, acum pe 17 aveți ocazia să o luați de la început și să recreați contextul sau dinamica relațională pe care o aveți cu oamenii din viața voastră, fie că este vorba despre clienți, parteneri de afaceri, prieteni foarte buni sau soțul, soția sau partenerul vostru de viață dacă sunteți într-o relație deja stabilă. O lună nouă spune noi intenții, noi direcții, iar semnul racului vorbește despre trecut, familie, casa mea. Puteți acum să semnați contractul pentru o nouă casă sau puteți intra într-o nouă familie. Puteți trece la un alt nivel față de cel anterior dacă erați într-o relație de lungă durată și să semnați actul de căsătorie, să vă căsătoriți. Sau puteți acum să ajungeți la o concluzie înțeleaptă alături de cine vă doriți să stați, alături de ce parteneri de afaceri, ce clienți doriți să aveți, să vă luminați, să știți cu exactitate alături de cine vă simțiți în siguranță și de cine nu. Pe 22 iulie, Venus, planeta iubirii, a banilor și a stimei de sine, intră în retrogradare în Leu în casa a 8-a. Casa a 8-a este casa resurselor împărtășite. Banii partenerului meu, taxele și impozitele, pensia alimentară, creditele, ipotecile, asigurările, intimitatea, sexualitatea, puterea, psihologia și așa mai departe. O perioadă de retrogradare vine cu nevoia de a corecta ceva, de a analiza, de a depăși fricile, temerile, de a le integra pentru a scăpa de ele odată și pentru totdeauna.
Iar Venus este planeta iubirii, a relațiilor, a banilor, a proprietăților și a stimei de sine. În acest context, sub semnul pasional al leului, care înseamnă bucuria vieții și inima noastră, ce simțim cu adevărat în inima noastră, vine și aprinde reflectorul pe contractele deja semnate. Care sunt sentimentele mele față de partenerul meu sau față de lucrurile pe care le-am acumulat deja alături de partenerul meu sau față de clienții, oamenii cu care am un contract, fie el și virtual sau fie el și spiritual. În această perioadă de retrogradare pot apărea din trecut sau reieși la suprafață emoții și oameni din trecut sau locurile din trecut unde eu am simțit bucurie. Vă puteți reconecta, puteți integra, puteți depăși aici chestiunile sau provocările legate de bani, de proprietăți, de iubire sau din relație. Strict la nivel de relație, mai ales cei care ați fost căsătoriți, voi puteți fi direct vizați. Ca fostul fosta să reapară în viața voastră, pentru ca voi să înțelegeți odată și pentru totdeauna pe ce drum vreți să mergeți. Însă fiți cu băgare de seamă că toată această perioadă aduce emoții temporare sau evenimente temporare sau oamenii revin pentru o perioadă scurtă de timp în viața noastră, mai precis până pe 4 septembrie, când Venus își reia mersul direct. De asemenea, să fiți cu băgare de seamă că tot în această perioadă s-ar putea să vă simțiți deconectați de la sufletul vostru, să vă exprimați dragostea mai greu sau să simțiți prea mult, să fie un cumul emoțional care dă pe afară. Să ne reamintim că leul este totuși un arhetip ușor dramatic. Cu aceeași temă ne-am mai confruntat toți în 2015, tot în leu a retrogradat Venus din iulie până în septembrie și atunci și putem regăsi o temă comună care să ne ajute acum să înlăturăm fricile, să le integrăm, să le depășim. În aceeași zi, soarele intră în leu aici, unde va lumina clar aceste provocări cu care Venus acum ne dă bătaie de cap, tocmai pentru a se asigura că temerile noastre devin istorie și fantomele trecutului nu ne mai bântuie de acum înainte nici când. Ne aduce energie vitală și creativă să depășim aceste provocări și ne ajută în toate chestiunile legate de casa 8-a pe care le-am enumerat anterior. Practic, soarele aici vine cu infuzia de energie și de bucurie pentru ca noi să ne dăm seama exact ce ne bucură, ce ne face fericiți și cine. Să vedem acum care este energia cărților oracol. Vă doresc tuturor să aveți o lună iulie de excepție și să fiți bine sănătoși. Primul mesaj este oglinda și reflexia și numărul 20. Mai ales că la voi se petrece luna aceasta, luna nouă și luna plină, pe axa identității, eu în raport cu mine, eu în raport cu celălalt și pe axa relațiilor. Ceea ce eu simt, cum mă văd și modalitatea în care eu mă percep, respectul meu față de mine însă, va fi reflectat de ceilalți. Dacă cineva ne va ridica vreo problemă, vreo provocare luna aceasta, să știți că acele aspecte trebuie lucrate în interiorul nostru pentru că vin din noi înșine. Ce simțim noi despre noi înșine se reflectă prin ceilalți. 20 este judecata. Fie emitem prea mare judecată sau prea multă judecată față de noi, modul în care suntem, aspectul nostru fizic și este timpul să ne acceptăm, să ne vindecăm și să ne iubim așa cum suntem. Mai ales la nivel de relații, s-ar putea să se reflecte din trecutul nostru niște chestiuni, pentru că în casa 7 aveți racul, să fie o nevoie de reconectare cu trecutul sau o nevoie de a vindeca trecutul și de a-l lăsa în pace. Există posibilitatea să vă împăcați, să vă reconectați cu cineva din trecut, dar doar atunci când vă va fi foarte clar că vă simțiți în siguranță și că sunteți respectați de cei la care vă gândiți. Următorul mesaj, interesant, nu te da bătut și motivație, 24.
Venus avem aici guvernatoarea Taurului și Luna guvernatoarea Racului. În această perioadă vă sunt scoate de la suprafață lucrurile la care aveți voi de lucrat și mai exact de atât, respectul, stima de sine, valoarea, banii, ce iubiți și pe cine iubiți. Motivația, să vă regăsiți motivația să vă iubiți pe voi înșivă sau motivația să vă regăsiți bucuria de a trăi, indiferent de statutul vostru social sau de statutul vostru relațional, să-i spunem așa, dacă sunteți căsătoriți sau nu. Trebuie să fiți bine indiferent de cine vă stă alături. Poate persoana la care vă gândiți voi acum, prin energia voastră, prin judecata voastră înaltă, prin felul vostru respectabil, să spunem, de a fi, va resimți de la distanță și va găsi motivația să se reconecteze cu voi. Și aici avem numărul 5, munții și obstacolele. Este o lună în care, după cum spuneam, să depășiți obstacolele, să aveți grijă că poate la nivel de casa 8 aveți un tipar pe care nu îl conștientizați. Casa 8 mai poate veni și cu aventuri de o noapte sau poate atrageți în viața voastră oameni care se conectează cu voi pentru puterea voastră financiară, pentru bunurile voastre materiale și să vă lămuriți acum. Și avem 21 sau lumea, o încheiere organică, bună din nou, reciclare și revenire. Iată cum toate cărțile vorbesc, exact cum ne-a spus și astrologia. Ne putem reconecta cu cineva cu care anterior am avut foarte multe obstacole de depășit pentru a ajunge la o concluzie odată și pentru totdeauna, pentru a ajunge la stabilitate, pentru a trage concluzia finală. Să te îndrăgostești în primul rând de tine și de povestea vieții tale, fix așa cum este ea, numărul 5 și numărul 4. Să fii în relație cu tine însăți, în primul și în primul rând, și apoi cu ceilalți, pentru că atunci când tu ești bine, ceilalți așa te vor vedea și vei deveni foarte atractiv și atrăgător în ochii lor. Să vedem ce temă de interes veți avea aici. Prosperitatea, abundența, banii. O lună foarte bună la nivel financiar în care puteți semna contracte noi, vă puteți lua o casă, puteți vinde o casă sau puteți semna o nouă ofertă de muncă. Și încă un mesaj. Afirmații pozitive și schimbare. Vântul schimbării este aici, vindecarea, 6 de spade, soluția. Am două cărți, schimbare și progres, vântul schimbării și nici nu o văzusem. Începând cu această lună, dacă voi depășiți toate obstacolele, înțelegeți, trageți concluziile sănătoase și doriți să vă îmbunătățiți viața, vă poartă realmente universul și energia în locul potrivit, alături de oamenii potriviți, dar voi trebuie să fiți sinceri cu voi înși voi și să conștientizați exact ce aveți acolo în interior. Să vedem ce ne spune și tarotul. Capricorn, relații, plan material, emoțional. În zona relațiilor aveți lumea, o închidere organică. Ce interesant! În această lună vă convingeți, după o lungă perioadă de timp, de ceva care are legătură cu relația voastră, cine vă iubește și dacă vă iubește. Împăratul este puterea supremă a omului în planul fizic, care tot ce-i trebuie și stăpânește emoțiile, este aliniat la toate cele 4 elemente. Veți avea forță luna aceasta să trageți concluziile odată și pentru totdeauna și să știți ce vă doriți de la viață și pe cine iubiți sau cât de mult vă iubiți în primul rând voi pe voi înșivă. Pentru alții dintre voi, după o lungă perioadă de apatie, de durere, de conflict emoțional, primiți poate mai puțin decât v-ați dori voi, dar atenție de la o persoană
cu care ați avut o relație de iubire, dar alături de care nu sunteți. Puteți avea parte de un nou început aici. Ajungeți la desăvârșire. Unii dintre voi faceți curățenie la nivel de relație pentru totdeauna. Mai departe, să vedem 9 de bâte ce aduce, ce finalizați voi aici. 9 de spade, grijile, depresia, gândurile. Faceți pace cu mintea voastră. Marte în Fecioară în casa a noua vă va aduce claritate mentală să vedeți imaginea de ansamblu, să vă integrați fricile la nivel de credință, ceea ce credeți voi. Vă luminați și vă schimbați modul în care priviți lucrurile, înțelegeți imaginea clară de ansamblu, trageți o concluzie sănătoasă și opriți ceva ce nu funcționează. Cu ce mai are legătură 9 de bâte aici? Cu îndrăgostiții, mai ales la nivel de relație și de casa 6, iată, care este casa Fecioarei. Organizare, structură. Ieșiți dintr-o perioadă de confuzie. Tot ce ați sperat, gândit voi până acum se luminează. Ajungeți la un rezultat. Este important să trageți o concluzie dacă nu ați făcut-o deja. Pentru cei care sunteți singuri, Asul de cupe, iubire. Puteți întâlni pe cineva stabil, pe cineva de la distanță. Vă puteți stăpâni emoțiile, vă puteți învinge fricile, pentru că în fața voastră aveți o nouă iubire pură, plină de armonie. Vă recuperați după perioada pe care ați avut-o înainte și acum este momentul să depășiți aceste gânduri care v-au sabotat, pentru că sunt gândurile voastre. Vă recâștigați încrederea în voi înși vă, respectul față de propria voastră persoană și asta se va resimți, cineva vă va vedea atrăgător. Pentru cei care sunteți căsătoriți, Asul de bâte, la voi în relație se reia pasiunea. Poate 9 de bâte acela v-a cauzat răni, v-ați tot luptat, ați avut provocări la nivel de intimitate. Soțul, soția, partenerul, partenera au avut provocări pe partea financiară. Toate acelea i-au sfârșit, vă reconectați cu starea de abundență, vă reveniți la nivel financiar, vă reveniți în relație, vă reapropiați de partenerul sau partenera voastră. Pentru cei care sunteți separați, Regele de cupe. Poate reapărea persoana respectivă, însă să fiți de asemenea cu băgare de seamă, așa cum am spus, că poate fi o perioadă doar temporară, mai exact fix 40 de zile, tocmai de aceea avem aici și împăratul, 40 de zile în care voi să aveți timp și răgaz să trageți concluzia finală, se mai poate sau nu se mai poate, iar ulterior ce va fi, va fi. Mai departe, pentru lumea, pentru cei care sunteți singuri, vă recăpătați încrederea în voi înșivă, mergeți prin lume cu capul sus, plin de încredere, cu stimă de sine ridicată, cu respect față de voi înșivă și oamenii din jurul vostru vă vor vedea puternici, capabili, stabili emoțional și veți fi foarte atrăgători. Pentru cei căsătoriți, avem 10 de spade, ajungeți la finalitate, depășiți obstacolele, vă recâștigați cumva partenerul, partenera, faceți pace cu aceasta, vremuri mai bune se arată, se reaprinde pasiunea și flacăra iubirii dintre voi. Iar pentru cei care sunteți separați, Spânzuratul este o perioadă pe parcursul acestei retrogradări a planetei Venus în care să căpătați o altă perspectivă, să vă schimbați modul de a gândi vis-a-vis de voi înșivă și vis-a-vis de persoana cu care voi ați fost într-o relație, mai ales dacă voi doi ați fost căsătoriți și în acest moment sunteți divorțați. De acolo veți trage niște concluzii sănătoase și este un capăt de drum, un stop definitiv pentru unii sau un stop mai accentuat pentru alții, ca să nu sune foarte fatalist. Și pentru toți o carte. Justiția, încheierea unei karme.
Dacă sentimentele nu v-au fost clare până acum, veți ști. Dacă mai aveți vreo șansă, veți afla. Dacă se mai poate face ceva, veți redescoperi sentimentele cuiva pentru voi aici. Este o lună în care, într-adevăr, Venus, care este guvernatoarea relațiilor, va aduce foarte multă claritate pentru toată lumea. Pentru unii dintre voi sunteți în pauză pentru că este necesar să vedeți dacă vă iubiți cu adevărat și dacă persoana după care voi suspinați acum chiar v-a iubit sau este doar în mintea voastră, așa la nivel de iluzie și de așteptare, dacă în căsnicie nu v-ați sacrifica prea mult sau ce anume se petrecea acolo, să ajungeți la o iubire necondiționată, să vă vedeți partenerul mai bun, mai blând sau partenerul să vă vadă pe voi mai bun, mai blând, și pentru cei care sunteți singuri să începeți să aveți un pic mai mult respect față de voi, un pic mai multă grijă și un pic mai multă iubire față de voi înșivă, pentru că aceasta va fi reflectată către exterior și oamenii nu vă vor mai judeca altfel decât cum sunteți voi. Cea mai bună carte aici pentru cei singuri: Regina, iubire și prosperitate. Da, puteți avea parte, aveți și asul de cupe aici. Într-adevăr, atunci când voi vă veți iubi și vă veți respecta pe voi înșivă. Pentru cei căsătoriți, clar văzătorul, urmează-ți, urmărește-ți, lasă-te ghida de intuiția ta. Simțiți-vă partenerul, vă veți reconecta la nivel de simțire, mai ales la nivel de pasiune cu partenerul vostru. Iar pentru cei care sunteți separați, au ieșit două și le voi lua. Avem pisica neagră, norocul tău în curând se va schimba și avem seducția, pasiunea și romanța te așteaptă. După cum spuneam, veți trage concluzia clară și finală despre ce anume vă atrage la persoana la care vă gândiți voi, cu care acum în acest moment nu sunteți. Persoana aceasta va fi atrasă foarte magnetic de voi înapoi în această perioadă, cel mai probabil, și veți avea ocazia acum să vă schimbați norocul, fie să vă înlăturați temerile pentru totdeauna și să ajungeți la o concluzie că vă iubiți și că puteți avea un drum de parcurs împreună în această viață, fie să o luați pe drumuri separate. Mai departe, la nivel de plan financiar, avem pajul de monede, soarele, regina de bâte și doi de cupe. Iată ce cărți minunate! La nivel financiar, Venus, care este în perioada de retrogradare, vă readuce din trecut contracte sau clienți pierduți, vă readuce încrederea în parteneriate, vă readuce niște venituri la care nu mai sperați sau vă repune în topul unor preferințe dacă aveți clienți și sunteți antreprenori. La nivel de casă a doua, banii voștri, vă vin idei noi despre cum să vă extindeți, încredere în voi înși, intuiția vă ghidează către reușită, semnați contracte noi, parteneriate noi, semnați o nouă ofertă de serviciu, încheiați o colaborare minunată, mai ales în zona creativă. Alții dintre voi puteți deveni foarte populari, puteți să lansați ceva, vă puteți lansa în ceva dacă sunteți artiști. Vă puteți reveni după o perioadă de lipsuri materiale, să spunem. Soarele și doi de cupe aici cu regina de bâte spun prosperitate financiară, bani și iar bani. Ce spune pajul de monede? Pentru că acele intenții vor da roade și vă veți simți în siguranță. 7 de bâte, curaj să luptați pentru lucrurile care vă aparțin, curaj să vă descurcați de acum înainte, forță vitală să încheiați noi parteneriate, luați o hotărâre să aplicați pentru o poziție nouă pe care o puteți susține. Vă reveniți după o perioadă de luptă. 3 de bâte, extindere, o călătorie, plecați într-o călătorie, unii dintre voi unde vă puteți cunoaște alesul. Alții dintre voi vă reconectați cu copiii voștri, alții dintre voi s-ar putea să vă relocați din țară și acest lucru să fie foarte prielnic pentru voi, mai ales cu Marte în Fecioară acolo care marchează teritoriul străin, străinătatea. Luați o decizie subit,
neașteptat, vă surprindeți chiar și pe voi înși vă să plecați undeva, să vă reconectați cu oameni din trecut, cu oameni, cu locuri, cu emoții din trecut care v-au făcut plăcere. Este o lună în care sunteți invitați, poate, la evenimente unde cunoașteți pe cineva, unde sclipiți, unde debordați de energie și toate aceste lucruri vă aduc vouă o bunăstare financiară. O poziție nouă mai poate fi aici, o promovare pe care o așteptați de mult timp. Iar alții dintre voi, dacă aveți provocări cu mașina și vă este stricată, vă reveniți, se repară. Revizia sau ce aveți de făcut acolo este una de succes, găsiți bani pentru această provocare. La nivel de plan emoțional și sănătate, avem 10 de monede, diavolul, regele de monede și pajul de spade. La nivel de plan emoțional, ați fost foarte mult timp aliniați la o frecvență a unui atașament foarte toxic de cineva. Pentru cei care sunteți acum separați, dar ați fost căsătoriți înainte, ați creat așa un fel de obsesie pentru fostul soț, fosta soție și ideea de familie pe care o aveați. Pentru alții dintre voi sunteți prinși într-o undă vibrațională toxică sau vă atrage, nu puteți să vă desprindeți de cineva, dar care este căsătorit și are și familie. Pentru alții dintre voi acum luați decizia să vă lăsați de obiceiuri, de burlăcie și să vă așezați la casa voastră, să vă întemeiați o familie. La nivel medical s-ar putea să aveți niște provocări cu picioarele sau să aveți copii care sunt sportivi și au ceva provocări cu picioarele. Picioarele în sensul vreo fractură s-au lovit, chestii de genul acesta, dar veți rezolva, veți putea susține copiii în această perioadă. Alții dintre voi sunteți necăjiți pentru că ai voștri copii sau aveți provocări în perioada aceasta pentru că ai voștri copii au de trecut o treaptă, sunt în fața unui examen important din viața lor și nu prea sunt serioși așa. Nu vă temeți pentru că până la urmă își găsesc singur drumul. Ce ne spune diavolul aici? La ce avem de lucrat? La supărare, la refuz, la neputință și la negare. Cei care ați fost căsătoriți și acum sunteți separați, voi nu puteți trece peste acest refuz, este o negare, sunteți într-o fază de negare, are legătură, această carte vorbește despre doliu. Că atunci nu pot să trec peste ceva. Doar timpul poate rezolva și într-o altă măsură curățarea percepției. Să vă vorbiți cu sinceritate, să vă uitați în sufletul vostru cu sinceritate și să vedeți exact de ce opuneți atâta rezistență și ați creat acest atașament aproape compulsiv, așa obsesiv-compulsiv față de cineva, pentru că în esență era mai degrabă obișnuință și rutină decât emoții, simțire și iubire. Sau poate ați avut vreo pierdere pentru care îmi exprim regretul. Pajul de spade are 9 de bâte și ați luptat și ați ținut cu dinții de această relație veche sau de acest tipar vechi. Și acum este momentul să vă recăpătați puțin forța, independența, Capricornul, despre el vorbim, imaginea de sine, să vă ridicați în picioare, vă aranjați frumos, ieșiți din casă alt om. Pentru alții dintre voi aveți într-adevăr pe cineva o pierdere aici, o boală, o provocare a cuiva cu o boală, dar care își revine încet și sigur. 2 de monede, sunteți prinși între stânga și dreapta, sunteți prinși între trecut și viitor. Va trebui să luați o decizie cu Venus retrogradă acum în Leu, sunteți împinși să o faceți în legătură cu relația voastră. Ia să vedem ce veți fi voi înclinați să aflați sau să faceți. Veți avea ca șablon de funcționare ce ați făcut și înainte, adică să persistați în această negare, iar energia vă recomandă să discutați, să faceți cumva tot posibilul să vă lămuriți
în ceea ce ține de sentimentele voastre față de această persoană sau să discutați cu această persoană și să vă convingeți dacă mai aveți un viitor sau nu. Pentru că așa să priviți cerul cu speranță nu veți putea face mare lucru. Sunteți furioși. Furia este această frecvență a diavolului și nu veți putea manifesta de acolo. Tocmai de aceea vi se spune să vă reveniți și să găsiți o soluție, să vă liniștiți, să vă vindecați, să acceptați. Sunteți într-o vibrație de tristețe și de furie. Ori de acolo nu rezolvați nimic. Când puteți rezolva? Creator pământ. Tu poți rezolva folosindu-te de elementul pământ. Încet și sigur. Logic. Logic. Prin logică. 1 plus 1 fac 2? Da, fac 2. Dacă unul dintre voi lipsește, atunci nu este cuplu. Deci ceva se întâmplă. Trebuie să acceptați, poate că s-a ajuns la un final. Sau trebuie să acceptați că trebuie să faceți și voi ceva. Fecioara ar putea fi și o nouă relație înflorește. Pe unii dintre voi vă așteaptă o nouă relație, altă relație, iar pe alții dintre voi, dacă vă doriți această revenire sau împăcare cu cineva, trebuie să faceți ceva. Pământul este ceva concret, palpabil, nu să rămâneți în visare. Marte în Fecioară vă va ajuta să vă curățați percepția, credința, să înțelegeți de ce sunteți în pauză și ce anume s-a petrecut acolo, pentru că este nevoie de o schimbare, de să te schimbi tu și modul tău de a gândi. O perioadă de vacanță vine aici. Pe unii dintre voi vă leagă într-adevăr o relație de lungă durată și de iubire, dar care s-a tot învârtit în karmă, să știți, în cicluri. Aveți copii sau v-ați cunoscut foarte tineri. Relația a funcționat și mai poate funcționa atâta timp cât ambii parteneri înțeleg. Este un semn al fertilității cu o coroană. Înțeleg. Dacă nu înțelegeți unde și cum ați greșit, dar amândoi, relația de unde să funcționeze. Ancora, vine o perioadă foarte stabilă în viața voastră. Veți fi intuitivi. Nu se vor desfășura lucrurile atât de repede pe cât le vreți voi, dar se vor desfășura într-un mod sigur și așa cum aveți nevoie. Karma, închideți o karma sau este necesar acum să puneți stop acestor lucruri, odată și pentru totdeauna. Două chei, aveți două posibilități sau partenerul vă poate corespunde, avem un Scorpion aici, la nivel de intimitate sau partenerul este dispus să intre într-o relație cu voi, dar doar din punct de vedere fizic și sexual și tocmai de aceea a apărut diavolul acolo. Emoțional, persoana respectivă nu este disponibilă și atunci, cu toată amprenta de lună plină din casa întâi, voi va trebui să fiți conștienți sau să fiți sinceri cu voi cât accept, pentru că este o lipsă de respect. Diamantul, să vă prețuiți, să vă uitați la voi cu înțelepciune, să trageți concluziile și să opriți șablonul acesta de funcționare care vă dezavantajează. Alții dintre voi plecați într-o călătorie unde, iată, cunoașteți pe cineva, mergeți la o petrecere, situația se schimbă, vă schimbați și aspectul fizic, puteți începe o dietă care va da roade. Alții dintre voi aveți o dependență, un viciu care vă slăbește imunitatea, sănătatea și nu vă face bine. Iubirea. Pentru ca iubirea voastră să funcționeze, trebuie să fie reciprocă. Mai avem aici racul, cu luna nouă din rac.
Puteți acum face pace cu trecutul, puteți să vă reconectați cu cineva din trecut, dar în egală măsură puteți să intrați într-o altă familie, să cunoașteți pe cineva nou și va ține de voi cum faceți aceste afirmații și ce vă doriți. Reconectarea este posibilă prin chestiuni legate de casă sau administrative sau chestiuni legate de familie, mai ales dacă aveți copii. Ce interesant, pisica alergă după pește, dar peștele ăsta este deja consumat. Îmi place neapărat ceva și opun rezistență, 9 de bâte și lupt, 7 de bâte pentru ceva, dar pentru ce? Mai e ceva acolo? Să vă întrebați și acest lucru sau să vedeți dacă mai este ceva acolo. Avem inițialele H și U, unii oftați, dar acceptarea este importantă, iar alții aveți legătură cu ceva din zona aceasta a Balcanilor. Relația aceasta a devenit o povară pentru foarte mulți dintre voi. Inima. Trebuie să vă regăsiți bucuria de a trăi. Persoana voastră, pe foarte mulți dintre voi vă vede serioși așa și mai supărați tot timpul. Inițialele C și B. O capitală, cineva care poate are legătură cu industria alimentară. Este aici ceva legat de bancă, obțineți un credit, achitați un credit, ipotecă, treburi de genul acesta. Cub. Trebuie să ieșiți din cub, să gândiți în afara cutiuței, să vă schimbați modalitatea de a gândi, percepția, să depuneți un efort să lucrați cu voi și să conștientizați niște lucruri, pentru că doar așa vă puteți reveni din nou la iubire și se pot închide niște treburi în viața voastră pentru ca voi să aveți viață bună și succes din nou. Și cuib, în legătură cu casa voastră, relația voastră. Ară din nou această pisică. Există potențial de revenire, da, dar trebuie discuție sănătoasă și relația să ajungă la un nivel mai spiritual, mai profund. Eu vă mulțumesc tare mult tuturor, vă doresc să aveți o lună iulie minunată, să fiți bine, sănătoși, iubiți, înțelepți și cum vă mai doriți voi. Să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!